Bună dimineața, prieteni! Bine v-am găsit la sinaxarul zilei de 5 august. Astăzi facem pomenirea Sfântului Cuvios Ioan Iacob de la Neamț, Sfinților Mucenici Catidie și Catidian, Sfântului Evgenie Etolul, Sfânta Nona, mama Sfântului Grigorie Teologul, Sfântului Ierar Fabian, Episcopul Romei, Sfântului Mucenic Evsignie și tot astăzi serbăm înainte prăznuirea schimbării la față a Domnului nostru Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Tuturor sărbătoriților zilei le urez un sincer și călduros la mulți ani cu sănătate, fericire și multă prosperitate lor și familiilor lor. Iar pe voi pe toți vă invit să vă abonați la canalul meu YouTube Neluța Bunicuța spune povești și poezii pentru copii mămici, tătici și bunici, astfel încât să fiți notificați ori de câte ori postez ceva nou care s-ar putea să vă intereseze. Vă mulțumesc și vă aștept. Doamne ajută să ne revedem și la alte filmări.